Ce-i, mami, ăsta? Nine. Nice. Dar ăsta ce este? And ten. 10. Dar aici ce avem? 5. 5. Aici ce avem? 4. 4. Dar aici, mami? Ce-i, mama, aici? 2. 2. Și aici? 3. 3. Bravo, mami. Da. Aici ce culoare este aici pe minge? Asta, ce? Blue. Blue. Așa. Asta? Green. Green. Aici? Asta. Yeah. Yellow. Orange. Pink. Pink și? Papa. Purple. Bravo, băiatul.